dudes, am aici Revoring Mark II de la H&Y. Avem o soluție de filtre foarte interesante cu magnet, cu nebunii și avem aici și polarizator și filtru ND, adică densitate neutră, ambele în același pachet. Vine în acest case micuț, este semitare, așa că le țin în siguranță, dar mai avem și un cap pe o parte și pe cealaltă parte ca să ne asigurăm că nu se zgârie atunci când le avem în backpack. Capacul de protecție din față este magnetic și este un magnetic tare, așa că știi sigur că nu ai probleme, iar în interior avem aici un velvet negru. Și fraților, așa arată această bijuterie. Dar partea interesantă nu este că are filtru ND și polarizator ambele în același pachet, ci montura, pentru că, fraților, sistemul ăsta poate fi montat pe mai multe tipuri de lentile, pe mai multe diametre de lentile. Așa că dacă ai una mică, se poate monta așa sau îi dai drumul și atunci poți să montezi sistemul ăsta pe o lentilă ceva mai mare. Acum hai să vedem și cum funcționează treaba asta. Cum vă spuneam, tot ce trebuie să fac este să răsucesc într-o parte. Am venit aici la lentilă și am dat drumuri. Acum înfiletez un picuț și am strâns blocajul. În momentul de față avem filtrul montat. Dacă am altă lentilă cu alt diametru, l-am luat de aici, l-am pus pe altă lentilă. Nu mai trebuie să mai am două lentile sau step-up rings-uri, să am acele inele care modifică, știi, diametrul de filtru. Tot timpul le aveam pe alea, dar uite că există un sistem care le înlocuiește și le înlocuiește foarte eficient. Eu am aici varianta de 58 de mm la 77. Ce înseamnă asta? Înseamnă că se potrivește pe toate lentilele care au diametru în acel range. 58-77. După ce am instalat filtrul pe cameră, l-am asigurat strângând de șurubelul ăsta de aici și după aia mai avem două. Unul este responsabil cu ND-ul, densitate neutră, și celălalt cu polarizatorul. Și poate fi blocat și de asemenea deblocat. Dacă dăm în stânga, se deblochează și atunci putem să mișcăm filtrul, modificând expunerea. Și dacă blochez după aia polarizatorul, pot să mișc ND-ul la fel, stânga și dreapta. Și așa pot să modific cealaltă expunere. Așa că putem să avem și un soare puternic și putem folosi lentile de 1.4, chiar 1.2 în soarele ăsta puternic. Și de asemenea, dacă avem suprafețe reflectorizante, putem să folosim polarizatorul. Faptul că le ai pe ambele aici este mult mai ușor decât să ai o colecție de filtre care să-ți îngreuneze partea din față a lentilei. De asemenea, dacă șutezi pe gimbal, faptul că nu mai ai o lungime în față care să-ți facă greutatea să ți-o modifice pe gimbal este un avantaj. Iar ăsta este kitul de fotografie. Ce am eu aici este kitul de filmmaker, care vine și cu un mat box și nu este acela care se pune prin filet sau prin adaptoare. Nu, este unul care folosește magnet. Așa că montarea nu neapărat că este una ușoară, dar este una rapidă. Și asta vrei. Și acum putem elimina acea spălăcire, lipsă de contrast pe care ne-o dau razele soarelui atunci când avem lentila orientată către el. Pentru că tot kitul Revoring țipă versatilitate, practicalitate și rapiditate, avem aici diverse monturi pe care noi putem să punem, logic, chestiuni, accesorii, etc., lumini și așa mai departe. Și bucata asta de aici este de asemenea făcută din fibră de carbon. Așa se reduce un pic greutatea. Weekendul trecut am avut ocazia să folosesc sistemul ăsta de filtru de la Revoring la o nuntă și aveam în spate un fundal mirobolant. Doar că, normal, fără un polarizator nu s-ar fi văzut cerul. Trebuia să expun pe partea mai în față, care era mai întunecată. Și astfel și ND-ul și polarizatorul au făcut echipă foarte bună, pentru că aveam și o lentilă de 1.4 pe care eu am folosit-o la 2. Adică foarte multă lumină intra pe senzor. Și doar în pachetul ăsta am avut toate uneltele necesare să obținem rezultatul ăsta. Avem o expunere perfectă și avem și cerul în spate texturat. Avem un pic acolo și de culoare pentru că la apus, bineînțeles, ies culorile alea frumoase pe care le vrei în clip. În concluzie, avem aici sistemul ideal pentru o expunere perfectă și faptul că se potrivește pe mai multe tipuri de lentile, ăsta este de fapt factorul care mie mi-a stârnit interesul pentru acest sistem de filtre Revoring Mark II. Am pus un link în descriere dacă vreți să vedeți mai multe detalii despre el și până data viitoare v-am salutat. Pa, pa!